Bună ziua, dragi locuitori ai Comunei Săbăuani! Ne aflăm pe strada Orizontului. Am început lucrările de construire a trotuarelor și a pistelor de bicicletă în forță. Așa cum știți, continuăm investițiile în dezvoltarea și modernizarea infrastructurii din comunitatea noastră. Acest proiect este util și necesar pentru comunitatea noastră, întrucât în Săbăuani foarte mulți oameni folosesc bicicleta. Strada Orizontului este colectoare pentru străzile adiacente ei, cum ar fi Tineretului, Macului, Amurgului. Astfel, acest proiect va fi funcțional. În afară de trotuare și piste, avem rigole, avem spații verzi cu arbori ornamentali. Așadar, această investiție este de bun augur pentru comunitatea noastră. Personal, îmi doresc să finalizăm acest proiect la finalul lunii iunie. Vă mulțumesc, vă doresc tuturor o după-amiază plăcută.